Centrele stomatologice Dr. Radu Armașu din Franța deschid în anul 2025 un centru medical multidisciplinar, nou, situat într-o clădire modernă cu 5 etaje, în mijlocul unui oraș emblematic. Auxerre este un oraș important al Franței, sportiv, gastronomic și cultural, iar noul centru medical va asigura tratamente pentru un număr de aproximativ 50.000 de locuitori. Centrul nostru se întinde pe 2 etaje și va reuni echipe de specialiști în stomatologie, medicină generală și dermatologie, pregătiți să ofere servicii medicale integrate și de calitate. Prin urmare, ne propunem să angajăm medici stomatologi, dermatologi și medici de familie români care își doresc să vină în echipa noastră. Vă oferim soluții practice pentru a veni să lucrați aici în Auxerre, cazare pentru primele luni până la integrare, salarizare suport, contracte de muncă și procent din cifra de afaceri, dar mai ales o echipă 100% românească, unde te vei simți ca acasă. Eu sunt Alina Armașu și dacă ești interesat să faci parte din acest proiect, contactează-ne pentru mai multe detalii sau pentru a programa un interviu. Împreună putem construi un spațiu medical dedicat sănătății și bunăstării pacienților alături de centrele medicale Dr. Radu Armașu.